Iertarea. Există o singură modalitate prin care ne putem vindeca rănile interioare și prin care putem înceta să le mai zgândărim, să le mai decojim iar și iar. Iar acest lucru este iertarea. Prin iertare ne vindecăm aceste răni interioare. Indiferent de cât de gravă ni s-ar părea nouă greșeala celui ce ne-a rănit, este necesar să iertăm. Este necesar să iertăm în special acele persoane care nu merită să fie iertate, nu de dragul lor, ci de dragul nostru, pentru a nu mai fi nevoiți să suferim iar și iar, de fiecare dată atunci când ne gândim la persoana sau la evenimentul respectiv care ne-a creat supărarea. În plus, este foarte important să înțelegem că nu noi suntem în măsură să îi judecăm pe ceilalți. Iertarea este un remediu magic pe care îl regăsim în toate tradițiile importante ale lumii, care ne poate vindeca cu o rapiditate uimitoare sufletul, trupul și mintea. Cu toate acestea, pentru ca iertarea să aibă această putere magică despre care vorbesc, este important ca aceasta să fie totală, să provină din interiorul sufletului, din interiorul inimii. Probabil te întrebi, de unde știu că am iertat din profunzimea sufletului? De unde știu că eu am iertat într-adevăr acea persoană? Ei bine, atunci când iertăm din profunzimea sufletului nostru, oricât de multe eforturi am face să ne reamintim cauza supărării, nu o mai putem face pentru că aceasta a dispărut. Sau ea nu mai este o povară, nu mai este povara pe care noi o știam că o cărăm, povara neiertării. Iertarea este o practică și de aceea ea trebuie să fie exersată. În ciuda dificultăților noastre de a nu putea ierta și de a menține acea ură, acea ranchiună în sufletul nostru. Noi, oamenii, nu reacționăm față de evenimente, ci față de propria noastră percepție asupra acestor evenimente din viața noastră. În cazul în care este ceva ce ar trebui să fie corectat, atunci acel ceva este reprezentat de propriile erori ale gândirii noastre. Einstein spunea, o problemă nu poate fi rezolvată la nivel de gândire, la nivelul acelei gândiri care a generat-o. În acest caz, interpretarea este una simplă. Tot ceea ce trebuie să facem este să conștientizăm problema pe care o simțim la nivelul fizic, la nivelul mental și emoțional și apoi purificând tiparele de gândire care au atras problema respectivă și printr-o atitudine de căință și iertare, ca prin farmec problema va dispărea ca și când nu a existat niciodată. Cu timpul va deveni o obișnuință și în cele din urmă ne vom putea ierta și pe noi înșine pentru toate rănile și otrava pe care le-am creat. Iertarea de sine duce la acceptarea de sine și apoi la iubirea de sine. Iertarea ne ajută să ne eliberăm de trăirile negative și să ne ridicăm pe un alt nivel de conștiință. Iertarea este o artă prin care ne folosim talentul de a avea o viață mai bună. Este o cale pe care trebuie să călătorim mereu și mereu pentru a ne menține fericirea.
Deseori credem că iertarea este spre beneficiul persoanei care ne-a rănit și că îi facem un beneficiu, dar acest lucru nu este adevărat. Iertând, ne iertăm pe noi și ne luăm povara din suflet, povara neiertării, ne simțim bine, începem să ne iubim și ne crește stima de sine. Deci, lucrează practic pentru noi iertarea. Iertarea lucrează spre binele celui care iartă. Iertarea pare chiar mai dificilă atunci când cel care lovește nici măcar nu-și cere iertare. Sau atunci când nu-și dă seama că te-a rănit. Iertarea pare imposibilă atunci când distanța fizică sau emoțională face ca reconcilierea să pară de neatins, pentru că este distanță și iertarea nu s-a produs acolo. Este un pic dificilă. Atunci când rana este atât de adâncă încât să-ți afecteze întreaga viață, iertarea cere un curaj enorm. Și totuși, distanța dintre două suflete nu poate fi un impediment de iertare, pentru că poți ierta o persoană indiferent de colțul de lume unde se află aceea persoană. O ierți pur și simplu de la distanță, te eliberezi pe tine și o eliberezi pe ea. Dar mai degrabă te eliberezi pe tine de greutatea pe care o porți, greutatea neiertării. A nu ierta înseamnă a fi prizonierul trecutului, al unor vechi plângeri care nu permit vieții să meargă înainte cu ceva nou. A nu ierta înseamnă a te supune controlului pe care îl exercită altul asupra ta. Ești mereu controlat de acel eveniment din trecut, ca și cum acea persoană ar avea puterea asupra ta, pentru că tu dai prea multă importanță acelui eveniment care nu are importanță și care tu trebuie să le eliberezi, pentru ca tu să fii liberă, pentru ca tu să fii liber sau liberă. Așa cum o rană nu se vindecă doar dacă ai pus un bandaj pe ea, nici iertarea nu se petrece în momentul unei regăsiri pline de lacrimi. Iertarea este o călătorie, un proces complex. A nu ierta înseamnă a fi prizonierul trecutului, al unor vechi plângeri care nu permit vieții să meargă înainte cu ceva nou. A nu ierta înseamnă a te supune controlului pe care îl exercită asupra ta, a te bloca într-o secvență de acțiune-reacțiune, de supărare, răzbunare, într-o încleștare din ce în ce mai puternică, în care prezentul ar fi veșnic depășit și devorat de trecut. Iertarea le liberează pe cel care iartă de fantomele trecutului. Iertarea nu este o atitudine bruscă, profundă, rapidă, așa cum o rană nu se vindecă doar dacă ai pus un simplu bandaj pe ea. Iertarea implică mai mult. Implică mai multă percepție. Implică regăsirea personală. Este practic o călătorie, iertarea, un proces complex, o călătorie spre iertare, călătoria sufletului spre iertarea de sine. De aceea trebuie să învățăm să fim răbdători și perseverenți când mergem pe drumul iertării, având ferm în minte capătul călătoriei, pacea și libertatea interioară. Aceasta trebuie să fie eliberarea interioară, pacea. Să-l ierți pe cel care ți este potrivnic pare imposibil de realizat, dar dacă înveți să-l ierți, apoi iubirea vine de la sine și îți umple inima. Să ierți și să iubești fiecare ființă este cu adevărat o forță tainică dumnezeiască. Iertarea și iubirea sunt nedespărțite.
Trebuie să căutăm în inimă, nu în minte, iertarea. Conștientizând că mai presus de noi este o voință care a creat și menține totul, atunci voința de a ierta este de fapt voința de a te abandona în fața voinței divine. Aceasta este ceea ce face conștientul, să se căiască și să ceară iertare. Restul este treaba subconștientului. El este armonizatorul, vindecătorul. Trăirile să fie autentice, iar cererea de iertare să fie pe deplin sinceră. Să fie sinceră. Consecința imediată este un sentiment de iubire, de aceea este clar că vindecarea a început cu adevărat în sufletul acelei persoane. Subconștientul este receptiv la sinceritate, ignorând formulele savante, prea multă carte la mijloc, atunci când este vorba de iertare din suflet. Trebuie doar să simțim și să accesăm acele butoane din interiorul nostru care ne fac, practic, să uităm și să iertăm. Și când ne aducem aminte acel eveniment din trecut, să ne aducem aminte de el ca și de ceva care nu ne afectează, atunci am iertat. Când facem lucrul acesta, într-adevăr am iertat. Și Dumnezeu a permis. Vindecarea și transformarea încep cu asumarea responsabilităților, adică să accepti faptul că tu însuți ești creatorul a ceea ce trăiești și experimentezi și nimeni altcineva în afară de tine. Să ne redescoperim inocența și nici de cum să cultivăm infantilismul. Descoperirea inocenței este practic începutul iertării și sfârșitul acesteia. Începutul iertării și sfârșitul problemei care a pus la încercare iertarea. Ne readuce stările în care nu judecăm. Iertarea ne relevă sufletul care se ascunde dincolo de inima rănită. Iertarea implică examinarea lucidă și detașată a suferinței sau a rănii din toate punctele de vedere, aceasta fiind vindecată complet prin intermediul energiei subtile a iertării, care face să apară efectele simultane ale simțului la nivelul sufletului. Ca să iertăm, trebuie să atragem în universul nostru lăuntric, prin invocare, energia subtilă a iertării. Energia subtilă a iertării ne va induce o stare de ușurare și de purificare interioară, o stare de detașare care ne va arăta faptul că am reușit în anihilarea cu succes a supărării și iertarea a fost dusă la bun sfârșit. Iertarea va atrage după sine iertare în fenomenul ocult al rezonanței. Grația iertării va elibera ființa de sentimentul vinovăției, elimină amărăciunea, suferința și tensiunea care erau acolo din cauza neiertării. Iertarea dusă la bun sfârșit cu ajutorul energiei subtile a iertării îl prezintă pe cel iertat într-o lumină nouă, care este lumina cea tainică a iubirii și nu cea a judecății. Atunci când nu iertăm o ființă care ne-a greșit, starea de chin și de suferință va rămâne în universul nostru lăuntric. Energia iertării va anihila suferința, făcând-o să dispară pentru totdeauna, în timp ce judecata contractă sufletul și îl supune unor suferințe fără de sfârșit. Iertarea îl liniștește și permite să se expansioneze în nemărginirea iubirii.